Hello everyone. Thank you very much for subscribing to my channel in the past. When I started this channel, I had absolutely no intention whatsoever. Back then, I used to play all sorts of single-player games, mostly on PlayStation, and I just wanted to share things that I considered interesting with you, with all of you. As you might have seen, I haven't posted anything in a very long while, and I won't do it in the future either. I have started 3 other channels and 2 websites to have them in front because I don't like the idea of just having a YouTube channel. One of them is about electronics and computers, IT, everything IT related, and it's in Romanian language. The other is an English channel in which I also start to post various electronics tutorials. So if you happen to be into electronics, you might enjoy the things that I do. And the third channel is a general channel in which I just talk about various topics that I find interesting or necessary. It's both in English and Romanian, so you can find English content there as well. I will link them into the description, and I'm also posting them on the screen. If you want to check them out and maybe subscribe to them, I would be most appreciative. Thank you very much. Salutare! Vă mulțumesc tuturor celor care s-au abonat în trecut la canalul meu. În momentul în care mi-am creat acest canal de YouTube, nu am avut absolut nicio intenție serioasă cu el. Pur și simplu mă jucam destul de mult jocuri single player, în special pe PlayStation 3, și mi-am dorit pur și simplu să împărtășesc diverse lucruri interesante cu lumea și acesta a fost motivul pentru care am început să creez videouri și să-l pun aici. Nu voi mai face niciun video pe care să-l pun aici pe viitor, fiindcă am demarat 3 alte proiecte, 2 website-uri și 3 canale de YouTube. Unul din ele se adresează românilor care vor să învețe electronică sau să înțeleagă mai bine calculatoarele. Canalul se numește Lecții Video și site-ul lecțiivideo.ro. Al doilea canal este un canal în limba engleză, care este practic un soi de copie a canalului lecțiivideo.ro. Probabil că nu o să vă intereseze. Al treilea proiect, website și canal de YouTube, este unul generalist în care voi discuta despre diverse subiecte problematice sau interesante sau absolut necesare, utile, lucruri despre care nu prea am găsit pe altcineva să discute și mi s-a părut foarte util să încep un astfel de proiect. Voi lăsa linkuri în descriere și de asemenea le pun și pe ecran. Dacă ați vrea să aruncați un ochi peste ele și eventual să dați subscribe, m-aș bucura foarte mult și aș fi recunoscător. Vă mulțumesc!